Bună, sunt Elena, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi, împreună cu mai multe youtuberițe, ne-am hotărât să facem o colaborare pentru Halloween și anume Prințesele Disney. Eu mi-am ales prințesa Jasmine. Acesta este look-ul pe care eu l-am realizat. Nu uitați să treceți și pe la celelalte fete. Voi lăsa toate link-urile în bara de descriere și da, trebuie neapărat să treceți pentru a vedea și celelalte prințese. V-am pupat, v-am lăsat cu tutorialul. La revedere! Primul lucru pe care îl voi face este să îmi aplic un fond de ten, iar astăzi îl voi folosi pe cel de la Lancome Miracle Tint. Primul strat îl voi aplica cu mâna, apoi cu un flat kabuki îl voi întinde foarte bine pentru ca tenul meu să arate cât mai perfect. Îmi voi contura sprâncenele foarte puternic. Cu un corector de la Garnier îmi voi astupa cearcănele. Apoi cu un bronzer îmi voi contura fața. Cu o pudră translucidă îmi voi seta corectorul și fondul de ten pentru a rezista cât mai mult. Îmi voi aplica un primer pe toată pleoapa pentru ca fardurile să nu se strângă în pliuri și totodată pentru a da intensitate culorilor. Cu o pensulă stufoasă voi lua culoarea smog pe care o voi aplica în pliul pleoapei, apoi o voi estompa foarte bine. Cu o pensulă plată voi lua culoarea Half Baked și îmi voi ilumina colțul intern al ochiului. Cu aceeași pensulă voi lua culoarea Virgin și îmi voi ilumina arcada. Cu o pensulă plată voi lua culoarea BAC și o voi aplica pe toată pleoapa mobilă. Pe linia apei îmi voi aplica un creion negru. Cu un eyeliner gel îmi voi contura ochii pentru a semăna cât mai mult cu Jasmine. Cu un cleștișor îmi voi întoarce genele. Îmi voi aplica un strat de rimel. Cu iluminatorul de la Benefit voi ilumina osul pometelui, puntea nasului și arcul lui Cupidon.
Pentru ca look-ul să fie perfect, îmi voi aplica și gene false. Pentru un look fresh, îmi voi aplica un blush culoarea piersicii. Iar ca machiajul ochilor să iasă cât mai mult în evidență, îmi voi aplica un ruj nude. Pentru un plus de strălucire, îmi voi aplica un gloss peste rujul meu nude. Un ultim retuș și look-ul meu este complet. Acesta este machiajul Yasmin, în varianta mea. Sper să vă placă și să îl încercați. V-am pupat, la revedere!